Un avion de pasageri al companiei afgane Ariana Airlines s-a prăbușit luni într-o provincie din estul țării, zonă controlată de talibani. – 110 oameni se pare că erau la bordul Boeing-ului care plecase din Herat, al treilea cel mai mare oraș al Afganistanului, și se îndrepta spre Delhi, India. Un oficial a declarat pentru media locală că avionul s-a prăbușit și mai apoi a luat foc din cauza unor defecțiuni tehnice. Nu se știe deocamdată dacă sunt supraviețuitori. Zona nu este sigură din cauza prezenței insurgenților, a precizat un oficial al poliției din zonă.